Bine, v-am regăsit la un... nu mai știu ce să bag. Măcăpul Master. Astăzi o să vă arăt cum se face... O să vă arăt cum se face o mapă. Mod P. Să vedem... Așa. Să vă arăt cu mod obiectiv ob. Așa. Dau download apply start GTA games. Da, pe mine mă cheamă, stai așa, Nevcostar. Așa, dau download aici și să mă fac Assassin. Bine și așa, mă să-mi schimb numele. Mie-mi indiferent cu ce om mă joc. Da, nu mă joc pe pot. Uitați, asta mi se încarcă, uite, vedeți? Acum mă fac acum Xbox. Da. Și... Acum... Da, ce să fac? Da, dacă vrea... Da. M-am lăsat în sus. Așa. Vreau... Așa. Dacă vreau intru pe Măcăpul Master, game, scriu game, item, ne dai bun și aici. Hai să prindem pește. Gata. Da, corect. Add valve. Am încercat, nu vrea să-mi dea add. Nu știu ce înseamnă, de ce nu mă lasă. Vreau o botă de pescuit, mă, dacă dau. Habar n-am. Da, iau de aici. Nu știu pe botă de pescuit. Să vedem dacă prindem pește. Fish. Stai așa, n-a făcut bine. Dacă vreau așa, mai dăm scot. Să știți că asta e cea mai bută. Cea mai bută. Să tragem afară. Așa. Cine o găsește să fie bucuros. Așa. Da, cine o găsește e bucuros. O aie. Da, am văzut. Nu iau nicio viață. Nu vreau să mor. După două, Iisus se supără că omor oile. Nu-i vezi să mor. Dar dacă ai nevoie, da. Uite încă o oaie.
Mai încet. Asta. Hai că și-a făcut mașca. Scuzați-mă pentru că a vorbit puțin fratele meu, n-am ce să fac. Uite pe fratele meu. Ciao! Da, el stă lângă mine și ne jucăm Minecraft. Dar nu în 2, în 1. Față nu se joacă Minecraft în 1. Dar n-am adus tableta că telefonul ăla mic nu mă lage. Îmi pare rău. Scuzați-mă că am vorbit. Da, că îmi spun că nu putem să ne jucăm multiplayer, că nu am adus tableta, așa că vă supărați. Scrieți un e-mail dacă nu. Deci că duc mâine tableta și după aia cu... Da, aduce mâine tableta și ne jucăm multiplayer. Încă un video să punem pe YouTube. Bine. Vă pup, ceau! Bună! Bună, ciao! Mua! La revedere!